Fecioarele mele frumoase, bine ați venit, dragilor! Astăzi vom face o etalare de iubire neprogramată. Este pur și simplu, o fac pentru că am visat că făceam această etalare și vin să o prezint pentru că consider că probabil mai există anumite mesaje pentru unii dintre voi din punct de vedere sentimental pe care trebuie să le mai auziți de pe acest canal. Nu are, hai să spunem așa, această etalare nu e doar pentru luna octombrie. După cum știți, în tarot nu există timpul și nu am de ce să zic că e doar pentru luna octombrie. Când găsiți această etalare, este probabil, va fi valabilă pentru voi. Ceea ce vedeți în spatele meu ignorați, pentru că vroiam să fac un material sau, mă rog, pregătesc un material pentru cursul de astrologie, așa că n-am vrut să șterg nimic de pe tabliță, nu are sens să băgați în seamă. Începem cu cei care aveți o relație. Etalarea este valabilă ca întotdeauna pentru toți cei care aveți Soare, Luna, Ascendent sau Venus în Fecioară și vom scoate o singură carte ca mesaj principal și încă 3 care să ne arate sau să ne, nu știu, să ne completeze acel mesaj. Așa că, cei care aveți o relație, nu au căzut foarte multe, nu vrem decât unul singur, maxim 2 mesaje. Ok. Marele Preot, pentru cei care aveți o relație. Aici avem imaginea familiei, avem imaginea tradiției, avem imaginea dogmei, ar putea să fie pentru alții dintre voi. Poate că, nu știu, nu aș spune că e vorba despre o probă, ci pur și simplu, sau o provocare pentru voi. Pur și simplu arată o relație solidă, stabilă, cu pirostrii pe cap. O relație destul de lungă, aș spune, și destul de tradițională. Hai să vedem la ce se referă, nu știu. 7 de cupe. E doar o iluzie? Cavaler de spade. Wow, 9 de spade și 4 de cupe. Am mai sărit încă o carte în plus pentru voi. La capătul cărților avem Cavaler de bute. Dragii mei, mi-am luat impresia că, da, poate exista pentru unii dintre voi posibilitatea aici să existe o fațadă. Ceea ce expuneți la exterior este imaginea impolută a unei, dar nu știu dacă există cuvântul impolut, în spaniol există și cred că mi-a rămas aici, nu știu dacă mi inventez cuvinte în românește. Dar, voi cum sunteți foarte atenți la detalii, o să-mi spuneți cu siguranță. Poate fi imaginea unei relații tradiționale, așezate, solide, perfecte într-un fel sau altul de a spune, dar e doar o imagine. E ca și cum aici mesajul sau cărțile vor să spună ceea ce arăți la exterior este doar o imagine falsă a relației tale. Pentru că aici avem, ne îmbătăm cu apă rece să lăsăm acest aspect să se vadă în exterior. Vai că noi suntem într-o relație ok, însă, da, e o păcăleală, e o iluzie, pentru că noi aici, ia uite, ne certăm ca chiorii. Toată ziua ne aruncăm vorbe țepoase unul celuilalt, poate ne jignim. Avem aici cei 2 cavaleri cu imaginea cea mai violentă dintre toți, 4, dintre toți cei 4 cavaleri. Ăștia sunt ăia care își scot ochii ca chiorii, dacă vrei, sau ca fraierii, în loc să-și folosească maturitatea sau să se maturizeze, că nu sunt maturi, și să nu mai țină cont de hai să, nu știu, îi lăsăm pe toți să creadă că noi avem o relație solidă și noi acasă ne aruncăm cu crătițile în cap, da? Aici vorba despre, hei, treziți-vă la realitate, nu mai creați iluzii, nu vă mai creați iluzii. Aici avem sub această carte a Cavalerului de bute, avem divorțul, avem separarea și cineva nu vrea să divorțeze. Care dintre voi 2 nu vrea să se despartă?
Care dintre voi doi e atât de tradiționalist încât nu este matur într-atât încât să zică, da, domne, n-am cu cine, nu mai vreau să stau în această relație? Care dintre voi este cel care este înțelept însă nu-și ascultă înțelepciunea? Deci aici este foarte clar că la voi se referă la faptul că imaginea este perfectă, între ghilimele de rigoare, da? Lăsăm să se vadă doar ceea ce este, că suntem de 20 de ani împreună, însă câta coșmarul trăim în casă, poate nici, pe lângă faptul că poate doar ne aruncăm cu cradițele în cap, da? Sau cu tigăile în cap, pur și simplu suntem, ni s-a făcut lehamite unul de altul, nu ne mai suportăm, totul este așa ca un soi de coșmar din ăla care nu se termină, domne. Aici e vorba despre atitudine și despre acțiune, e ca și cum vi se spune, de ce nu luați voi atitudine și de ce nu treceți la acțiune într-atât încât să ieșiți de acolo, în loc să mai stați în coșmarul ăsta, ieșiți din el. Da? Analizați cât de bine sau nu, cât de mult rău vă face această situație și această imagine pe care o arătați și cât de mult bine veți simți probabil după ce veți ieși de acolo, pentru că aici e ca și cum vrei să stai într-o relație bolnavă în care poate ori amândoi sunteți bolnavi, că v-ați îmbolnăvit psihic și fizic unul pe celălalt. Și aici e vorba despre, dacă tot vorbim despre două pietre tari, pentru că aici nu vorbim despre persoane sensibile, să zici că vai Doamne, nu mai putem, Nu, persoane de acțiune amândoi sunteți, două pietre tari, de-aia spun. În momentul în care avem imaginea a două persoane de acțiune, însă acționează amândoi din orgoliu, pentru că sunt mult prea, da? Nu sunt lupte de putere. Unul zice, unul zice, de ce n-ai cumpărat laptea? Și celălalt sare de cur în sus și zice, da, mi-ai zis să cumpăr lapte, că mereu faci așa, bla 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 bla. Da. Asta e dinamica relației între voi doi. În loc să fie asta, mai bine analizați frumos și vedeți cât de mult vă îmbolnăviți unul pe celălalt. Scoateți cei mai rău din voi, îmi vine să spun. Dragii mei, îmi pare rău ce să zic, nu mai am altceva pentru voi. Sunteți invitați să treceți la acțiune și să vă folosiți înțelepciunea, să nu mai stați în iluzie, pentru că pare că e o iluzie ceea ce voi vreți de fapt să afișați, pentru că realitatea este alta. Bun, trecem la cei singuri. Hai să vedem. Fecioarele singure. Ce mesaj mai... Ce mesaje mai sunt pentru voi, dragii mei? Hai să vedem un mesaj. As de monede. Pentru fecioarele singure, mesajul este unul de stabilitate, de realitate, de construcție. De ce nu un nou început, stabil din punct de vedere emoțional? Ori tu te pui pe picioare, ori e vorba de un nou început, o construcție nouă în ceea ce privește o relație. Dacă ai pe cineva în viața ta, însă nu este oficializată, să spunem așa, între ghilimele, relația, să zicem, da, domne, recunoaștem, suntem iubiți sau suntem împreună, este probabil momentul să oficializați această relație. Sau, pentru alții dintre voi, dacă nu aveți pe nimeni, e posibil aici să apară cineva cu care, da, într-adevăr, să începeți să simțiți că este persoana care e dispusă să construiască alături de voi. Frumos. Hai să vedem. Mă bucur să văd asta la voi. Ok, asta vrea să sară. 9 de spade și la voi. Măi. De ce sunteți îngrijorați? 7 de cupe și la voi. Deja două cărți care se repetă de la fecioarele care au o relație. Și temperanța. Ok, la voi nu e atât de dezastru, aș spune. La voi e doar o chestiune de încredere.
Fecioarele singure nu e că nu mai cred în iubire, nu e că nu mai cred în, nu știu, în persoane, sau că nu mai cred că pot exista persoane serioase, ci, pardon, de aici, asta e și prima carte, ci pur și simplu sunt îngrijorate. E ca și cum nu vreau să îmi fac speranțe, da, deșarte. Ideea este că tu trebuie să înveți. Hai să vedem ce avem la capătul cărților. 7 de monede, foarte relevant. Tu trebuie să înveți, aș spune, să ai răbdare și să dai timp relației sau să dai timp persoanei respective să o cunoști sau să vă cunoașteți unul pe celălalt. Nu să-ți intri direct îngrijorarea, panica și să zici, aoleu, ok, a apărut cineva care văd că vrea să construiască lângă mine. Și dacă e prea frumos să fie adevărat, cam asta este imaginea aici. Ok, poate să fie prea frumos să fie adevărat, însă dacă dai timp, dacă și tu la rândul tău investești, pentru că 7 de monede e o carte de investiție, fără să nu te mai lăsa trasă în jos. Da? Nu zice nimeni să nu fii precaut. Nu zice nimeni să nu fii analitic, să îl analizezi pe celălalt cum vrei tu. Nu zice nimeni să nu-l pui la probe. Da? Însă, nu într-atât încât să ajungi să cazi din nou în capcana minții tale de a spune, nu, n-are cum să fie, e prea frumos ca să fie adevărat. Temperanța aici ne arată imaginea, hai să spunem, a credinței. Este momentul să începi să crezi. Nu tot ceea ce e frumos trebuie să fie ireal. Nu. Pentru că aici ți se oferă, o persoană se oferă să construiască alături de tine. Nu e vorba de faptul că tu te duci să cauți persoana aia, nu. Această persoană îți oferă această posibilitate. Că există sau nu există în viața ta, aici avem o ofertă de ceva serios pentru voi. Crede sau ai încredere și nu-ți mai lăsa mintea, vine să spun, să te tragă în jos. Și asta e foarte important, cu răbdarea sau cu timpul. Dă-i timp relației să se construiască, nu trebuie să se întâmple nimic de azi pe mâine. Da? Cu investiții, rezultatele se vor vedea. Rezultatele trebuie să fie pozitive, n-au cum să fie negative. În momentul în care tu știi că plantezi ceva serios, celălalt plantează ceva serios, este foarte clar că n-are cum să se transforme într-un coșmar. Nu mai te autosabota într-un fel sau altul. Da. Așa că păstrați-vă calmul sau calmează-ți mintea dacă vrei. Echilibrează-ți gândurile. Să nu mai fie atât de propăstioase. Cam asta este ceea ce pot să spun, dragii mei. Vă pup, nu mai am altceva pentru voi. Ne vedem data viitoare. Ceau!